Vezi că te duci cu fața. Acolo ai cioată, pulani. Ia-o spate, asta. Băi, ia-o spate. E, bagă-te din coașă. Aici ai mai spate. Am spate, mă? Nu-i merge, merge. Hai că mi-au stat de victorie. Băi, s-a zis eu m-aș lua să mă de pe tractor. Hai, să-mi dați la mea. Băi, action, motor. Hai, Lângâia, surprinzi. Hai, care o scoate? Ori pe ta, ori pe mea. Mai grab pe aceea, că Așa o scoate. Mai ușor. A mea e grea. A mea suspendat de... Da, eu m-a luat cu Marian. Traveasa altă. Poate măgarele. Da, Auziți, eu tot ce cauți cu mine. e filmat. Unde ești tot? Da, dar n-a filmat când s-o dat de curul, nu? Din linia asta. I-am filmat, hai. Normal, să ține să tai în col cu... O ajut eu. Stai așa, stai să mă știu eu. Pasă în plimbara. Vei? Mai mult saltat de aici, azi nu știu pe de o dreaptă. Saltat de aici și iasă cu botul numai. Păi știu că dacă iasă pe un prinde. Fetista, asta ce face? Băi, tu mă să la spate? Pui-mă, să-mi Hai, da tine. Hai. Bă, față, e față. Nu mai da, băi. De aici încolo, așa.